La 15 ani a fost diagnosticată cu leucemie, pentru tratamentul cărei era nevoie de peste 125.000 de euro. Când a aflat că e bolnavă, tatăl său a asigurat-o că totul va fi bine și că se va trata. Lucru ce s-a întâmplat. Tocmai de asta, astăzi, Adriana Proca este alături de noi și vine să ne povestească cum e deja sănătoasă, fericită și studentă. Bine ai venit! Ia loc pe canapeaua noastră. Mă bucur foarte mult că ești aici să le dai celor de acasă o speranță. Leucemie. E cancerul sângelui, ca să se înțeleagă și cei de acasă. Sângele alb. Cum ai depistat tu problema pe care o aveai? Și dacă ai depistat-o din prima? Pentru că, din păcate, se pierde foarte mult timp prețios atunci când nu știi ce ai, dai foarte multe analize. Păi, în urma unor simptome, amețele, aveam obosel, eram foarte obosită. Adică mergeam puțin, eu deja nu mai puteam să merg. Și am fost la spital, am dat analiză și am constatat că hemoglobina deja era sub 60, adică deja dacă e sub 60 nu este bine, deja este ceva mai grav. Și atunci era în jurul sărbătorilor de iarnă și vineri am primit analizele și deja luni am plecat iarăși la spital și când am plecat luni deja era hemoglobina 31. Când norma este de la 120 până 140 la fete. Și atunci am plecat la mama și copilul, acolo mi s-a făcut puncție și a constatat că este leucemie. Cine a fost membrul familiei care a aflat primul sau prima despre ce e ce ai? Ai mers cu părinții? Am fost, da, cu tata. Mai întâi am mers cu mama la spital și apoi când analizele au fost date, tata au fost cu analizele și le-a dus, că am fost analiza dată la mama și copilul. Uh-huh. Trebuia la un alt laborator să mergeți să dați. Da. Și atunci tatăl tău, ca un bărbat adevărat, a zis că totul va fi bine. Da, nu am vrut mai întâi să-mi spui ce diagnostic am. Mi-a spus că plecăm la un spital infecții, ceva, boli infecțioase. Uh-huh. Dar tu cât timp n-ai știut că ai leucemie? Păi, repede am aflat, doar că nu știam ce înseamnă oncologie mai întâi. Am căutat tot pe internet și așa am aflat. Și te-ai cam speriat de ce ai găsit pe internet, pentru că de multe ori mai tare te îmbolnăvești privind. Păi, când am plecat la spitalul oncologic, asistenta medicală m-a luat așa de umeri și m-a întrebat, știi ce boală ai? Și atunci eu nu știam absolut nimic și am rămas puțin așa. Da, din păcate nu e foarte mult, e asistență medicală, dar asistență psihologică e foarte puțină, da. Și în cazul vostru e nevoie în mai mare parte decât medicina, e nevoie de psihologie. O sumă foarte mare de bani a fost colectați pentru tine. Atunci când vedeai reacțiile oamenilor și mesajele pe care, oricum, le primeai și tu, pentru că sunt mesaje de susținere, îți venea, crede că, uite, câtă lume străină pe tine te iubește, de fapt, fără să te cunoască? Păi nu m-am așteptat la așa mobilizare din partea tuturor. A fost chiar ceva, adică foarte mulți oameni m-au ajutat, au donat, da. Și s-a strâns o sumă mare chiar de bani. Această sumă a fost cheltuită pe un spital din Turcia. Da. Cât timp ai stat acolo? 8 luni. 8 luni din tratamentul. Viața ta le-ai stat în spital. Și păi ce nu numai în spital. Făceam tratamentul, mai stăteam la hotel. Acolo este și cazare. Da, și cazare chiar în area spitalului. Ce fel de tratament ți-a fost administrat? Sau cum de fapt a fost tratarea ta? Chimioterapie. Chimioterapie. Da. Și care erau cele mai grele momente din toate chimiile? Pentru că cineva suferă la început, altcineva suferă după. Păi, tot tratamentul a fost greu, pentru că este dureros. Ceva toxic. Da, pentru organism și nu distruge doar celulele rele, dar și cele bune. Și atunci dă reacții inverse și te simți rău, chiar și în depresie intri și... Ție ți s-a întâmplat? Da, am avut, dar puțin. Eu cine te-a scos? Eu, singurică. Singurică? Eu repede, așa. De aici, trage la fundă, de aici. Ia, ieși, fată, că ești tânără. Da, eu sunt o fire așa mai pozitivă și încerc singurică așa să mă...
Bravo. Cine a fost alături de tine pe parcursul lunilor astea? Pentru că ești minoră. Acum sunt deja... Da, atunci erai minoră. Păi la început am plecat cu mama și tata. A stat puțin mama, apoi puțin tata și apoi a venit bunica și a stat cu mine. Plângeau ei lângă tine? Sau îi vedeai că vineau cu ochii roșii de prin coridoare? Păi, da. Așa îi înțelegeai. Nimeni nu-și arăta slăbiciunea față de tine. Vroiau tot să fie tari. Totuși, ai avut parte de tratament chimioterapie, dar și o operație. Da. În urma tratamentului, care l-am făcut, într-un fel s-au topit articulațiile și a început să se roadă osul. Și s-a format necroza septică de cap femoral și, din păcate, alt tratament în afară de intervenție operală, protezarea piciorului nu există. Și acum, la vamă, cum treci? Păi am încercat... Ai pic-pic. Da. Eu pot trec pic-pic, dați-mi voie. O să fie nevoie și la celălalt picior de operație, din păcate, dar o să vedem când o să fie acesta. Ai grijă acum de tine, ești foarte atentă da, la ce consumi, cum îți petreci timpul, ce gânduri lași în creierul tău. Păi da. Pentru că și de acolo, din păcate, de acolo vin cele mai multe boli. Și deja ești studentă. Păi da, acum sunt în concediu academic, am făcut un an la Colegiul de Comerț, Național de Comerț, și acum, din cauza piciorului, acasă stau. Așa. Dar o să te faci bine. Sperăm că o să fie tot. Așa. Altă soluție nu este. Deja da, ai trecut peste mult greu și trebuie să ai parte de lucruri frumoase în viață.